Stai să trec și eu. Vedeți că băgat tot cu mână. Asta este. Mamă, se copii. Nu mai arde, mă, ce? Eu ardeam cu flacără. Ardeasă cu flacără, ce mai... Ce-am șeful? E geam acolo? Da, e geam pe casa, spune, poate să Vedeți și mai sus dacă mai e. E până la etajul 4. Deschide pe doar. Bă, băiatule, tu știu ceea ce. Dar dumneavoastră cu expert? Ce este? Sunt jos? Păi zi. Da, da, da. Eu doi și nouă semnătură și curcircuit, tablouri, pe casă. E sus și sus, e făcut sus și sus, iasă. Nu. Se aude ceva acolo, scoți, nu știu. Alo? Și trapă. Mamă, ce creativ, frate, ceea ce... Asta trebuie să las cu tu. Să trăiți. E schimbat. Dar seara asta faceți? Păi eu știu, la locul de... Nu face. Aici, da? Doi. La etajul 2. Hai, că e așa ceva n-am văzut în viața. 34, acum verific, dar nu cred. Nu, trimiți un mesaj. O să verific. Da. Dar o să verific treaba asta. Hai, trimiți cu numărul ăla. Da. Eu ceva n-am văzut. Până acum am văzut de asta. Ia spuneți-mi ce s-a întâmplat. A fost anunțat izbucnirea unui incendiu la un tablou electric. Am devenit cu autospecialul Capul Spumă pentru localizarea și lichidarea acestuia.